Împlutura o facem cum se făcea mai înainte, cum țin eu minte de la bunica. Opărim orezul, îl lăsăm în apă fierbinte să se umfle puțin. În prăjitura prăjim ceapa, morcovul, prăjim cu ceapă, prăjim și o leacă de tomat. La urmă prăjim cărnița. Cărnița nu-i farș, dar e carne tăiată, cum se face acasă la moldoveni. Pe urmă toate ingredientele astea le unim, punem sare, punem piper negru, amestecăm bine, lăsăm să răcorească și începem a face sarmalele. Sarmalele le facem în șaune, nu în castrol, le facem în șaune de ciugun, așa cum se fac sarmalele. Le punem la foc, încep a fierbe, le dăm la foc mic până ele se coc. Undeva 2 ore jumate. Pe urmă le învelim, așa cum făcea bunica, le învelim în oghialuri multe. Ele se coc ca din cuptor.